dragilor, și bine v-am regăsit! Astăzi vreau să vă vorbesc despre experiența mea pe care am avut-o la Winter Wonderland in Hyde Park. Mi-a plăcut foarte mult această experiență și dacă aveți ocazia să nu o ratați, poate dacă nu anul acesta, măcar anul viitor, dacă vă veți afla în Londra. Anul acesta, Winter Wonderland se desfășoară în perioada 19 noiembrie 3 ianuarie, deci mai aveți timp să vă faceți rezervare. Pentru a merge aveți nevoie de o rezervare dinainte. Tot ce trebuie să faceți este să intrați pe site-ul Winter Wonderland Hyde Park, iar pașii sunt următori. Vă alegeți data, așa cum v-am spus, se desfășoară din data de 19 noiembrie până pe 3 ianuarie. Este deschis de la 10 dimineața până la 10 seara și vă alegeți ora la care doriți să mergeți. Ultima intrare se face la ora 9:30 p.m. Vă spun din propria experiență că cu ușurință vă puteți petrece acolo 4-5 ore. Mi-a plăcut enorm de mult, așa cum v-am spus. După ce ați stabilit data și ora la care vreți să mergeți, trebuie să faceți plata. Intrarea este 5 lire, dar puteți adăuga show-uri, jocuri, la comanda dumneavoastră, mâncare, băutură, iar dacă plătiți 20 de lire de persoană, intrarea va fi gratuită. Ceea ce este foarte convenabil pentru că veți avea nevoie să vă încălziți, deci o băutură caldă, poate vi se face foame sau poate, de ce nu, să încercați ceva din jocurile propuse și din aventurile de acolo. Așa cum v-am spus, cu ușurință puteți petrece 3, 4, chiar și 5 ore, dar eu sper că aveți parte de o zi mai călduroasă față de cea pe care am fost noi. A fost în ultimele zile de noiembrie, când chiar au fulguit aici în UK. A fost undeva la -3 grade. Intrarea se face pe bază de bilet, așa cum v-am spus, pe bază de bilet pe care vi-l cumpărați online. Nu puteți intra altfel. Fiți atenți pentru că sunt oameni care vor profita de faptul că este aglomerație și vă vor fura din geantă buzunare, deci purtați-le cu grijă. De asemenea, nu puteți fotografia cu o cameră foto, doar cu telefonul. Eu am filmat și o să vă las în continuare cu aventura mea de acolo, dar este filmat cu telefonul pentru că nu am vrut să fiu în niciun fel amendată. Faceți orice atracție, aveți grijă la bunurile personale, aveți grijă să nu vă răniți, aveți grijă să încercați ceva care este potrivit. De vârstă pentru copii. Noi ne-am dat în roată și mi-a plăcut foarte mult pentru că ne-am dat undeva pe înserat și am putut vedea de sus panoramic. Este o aventură și o experiență pe care mi-aș dori să o mai repet, de aceea poate în următorii ani o să merg din nou. Acum vă las cu materialul pe care l-am filmat acolo, în Winter Wonderland, în Hyde Park. Aloe. Moș Crăciun s-a angajat la o agenție de imobiliare.
ajuns în Hyde Park. Încă-i toamnă aici. Winter Wonderland, chiar în fața noastră. Se aud ciorile. Cra, cra, cra.
kind to one another and don't give in to fear. That's all that I am asking for Christmas time this year. We've had enough of fighting and dying in the streets. For Christmas I just want a little peace. Be blind to one another. I think,